Zo! Bine ați venit, prieteni, la live-ul meu. Am pregătit o pânză 40x40 și o să încerc să fac, n-am mai făcut până acum, o să încerc să fac o turnare în cascadă. Ar trebui să fie ceva interesant. Am pregătit câteva culori frumoase, un galben, oranj, gold, auriu, un roșu, magenta, negru, alb și probabil o să folosesc și puțin violet. Să vedem. Să vedem. Încă nu sunt sigur. O să pregătesc primul pahar. Cum să-l încep? Cum să-l încep? O să încep cu alb. Am pregătit culorile cu ceva timp înainte. Sper ca fluiditatea să fie bună. Nu le-am testat până acum. Consistența este foarte importantă. Ideal este ca toate culorile să aibă aceeași consistență. Să încercăm și puțin. Și puțin gold. Numai puțin. Numai puțin. Numai puțin. Așa. Și acum negru la sfârșit. Negru e puțin cam gros. Sper să nu facă probleme. Uitați ce frumos se vede. Interesante culori. Am uitat să vă spun, la mine ninge. Undeva pe lângă Stuttgart ninge foarte frumos. Așa. Și să începem să dăm drumul la cascadă. Deja culorile au început să se amestece. Sper că și la voi se vede. Începe să devină ceva interesant. Să schimbăm puțin ordinea. Din ce în ce mai interesant. Auriul îmi creează niște probleme deja. Să sperăm că nu este ceva grav.
Interesant. Interesant. Spargem bulele de aer. Și cred că o să am nevoie de încă un pahar cu vopsea. Cred că o să-l fac acum în sens invers. O să încep cu negru. Se pare că am nimerit bine consistența. Deja cred că o să iasă un tablou frumos. Nuanțele sunt foarte plăcute. Să mai vin cu... Da. Am spus că o să vin și cu puțin violet. Asta e chiar interesant. Să vedem cum o să se combine cu restul culorilor. O să schimbăm puțin tactica. Interesant, nu? Violetul ăsta e foarte plăcut, lângă oranj și negru. Da? Cred că am fost inspirat. Ne punem mănușile pentru că o să facem mizerie. Din fericire, acrilul se curăță foarte ușor. Da, totuși, când intră pe sub unghii, e puțin mai greu de scos. Scoatem din nou bulele de aer. Și cred că ar fi bine să mai torn puțin negru pe margini. Să ne ajute să fluidizăm mai bine vopseaua. Acum. Cred că o să încep să înclin în partea asta.
Trebuie să le înclin cu grijă, nu vreau să pierd partea din mijloc. Și cred că ar fi bine să scot puțin din violet, este prea intens. Îi lăsăm numai puțin. Ok. Da. Cred că ăsta este. Wow. Da. Sunt mulțumit. Partea asta este nemaipomenit de frumoasă. Nu știu cum se vede de la voi, dar aici nemaipomenit de frumoasă. Poate puțin cam mult galben pe mijloc. Cam mult galben pe mijloc, dar partea asta este nemaipomenită. Aș fi tentat să merg cu ea mai în jos și să mai scot din partea de mijloc care nu știu. Da, cred că așa o să fac. Asta este. Acum avem un echilibru mult mai bun între partea luminoasă și partea de aici. Interesant. Ce ziceți? Hai să-l vedeți și invers. Dacă aici ar fi fost un albastru turcoaz, aici cu siguranță ar fi fost o plajă din Fuerteventura. Da, cred că data viitoare așa o să fac. O să păstrez partea asta, nuanțele de aici, și aici o să schimb cu un verde turcoaz, albastru. Deja am o idee pentru următorul tablou. Frumos, îmi place. Bun. Cam asta a fost pentru astăzi. Vă mulțumesc dacă m-ați urmărit și vă aștept la următorul meu live.